Seria Regăsirea puterii interioare, reconectarea cu sinele viitor, versiunea ta vindecată care te cheamă. Episodul 1. Chemarea sinelui viitor, vocea care te cheamă înainte. Există în tine o versiune pe care încă nu o trăiești, dar pe care o simți. O versiune întregită, limpede, așezată. O versiune fără fricile tale, fără ezitările tale, fără micșorările tale tăcute. Această versiune nu este o invenție, nici o proiecție, nici un vis. Este sinele tău viitor, cel care deja există în câmpul tău, cel care te cheamă înainte, prin mici momente de claritate, prin impulsuri intuitive, prin liniștea care îți spune adevărul când mintea ta încă îl neagă. Chemarea sinelui viitor apare de obicei în clipele în care te simți pierdut, în momentele în care nu mai știi cine ești sau încotro mergi, când ești pe marginea unei alegeri mari sau în mijlocul unei transformări inevitabile. Este vocea aceea interioară, calmă și sigură, care nu insistă, nu te presează, nu-și cere nimic, doar spune în tăcerea ei: aici e drum. Sinele viitor nu îți vorbește în cuvinte, îți vorbește în intuiție puternică, un sentiment de asta sunt eu, o respirație care se liniștește brusc, o recunoaștere tăcută în corp. Te cheamă nu pentru că nu ești suficient acum, ci pentru că ești pregătit pentru mai mult, pentru o identitate mai largă, pentru o existență mai liberă, pentru o iubire mai matură, pentru un adevăr pe care ai amânat să-l trăiești. Uneori, chemarea lui apare ca nemulțumire, ca neliniște, ca un sentiment de așa nu mai pot continua. Paradoxal, frustrarea ta este semnul că sinele tău viitor bate la ușă. Când ceva nu te mai încape, este pentru că ai crescut. Când ceva te doare, este pentru că a venit timpul să pleci. Când ceva te limitează, este pentru că o versiune mai înaltă a ta cere spațiu să se manifeste. Sinele viitor nu este un ideal. Nu este o versiune perfectă, sterilă, fără umbre. Este doar varianta ta care trăiește fără lanțurile trecutului. Varianta care știe ce vrei, varianta care nu se teme de necunoscut, varianta care își urmează chemarea interioară fără să mai caute validare. Chemarea lui spune: nu te mai mulțumi cu puțin, nu te mai micșora, nu te mai abandona, hai spre mine. Și în acel hai nu există presiune, există doar adevăr. Reconectarea cu sinele viitor începe în clipa în care nu te mai întrebi cum ajung acolo, ci începi să simți că deja ești pe drum. Pentru că sinele viitor nu se atinge prin luptă, ci prin apropiere, nu prin forțare, ci prin aliniere, nu prin a deveni altcineva, ci prin a înceta să fii ceea ce nu ești. El nu este în viitor, este în vibrația ta cea mai înaltă, iar când începi să-l auzi, să-l simți, să-l recunoști, știi că nu este un ideal îndepărtat, ci o versiune a ta care te-a iubit dintotdeauna și te aștepta.